Mulțumim familiei Doru și Renuța, să zic, Matei și Mersi, ok. Așa. Da, ești felice de Matei, știu. Bun. Am ajuns astăzi, dragilor, la ultimul vorbitor din ziua de sâmbătă. Mâine continuă a fi foarte interesant. Însă ce urmează acum chiar vă propun să fiți ochi și urechi. Avem în mijlocul nostru un tânăr, zic eu, pentru că atunci când l-am cunoscut era șocant de tânăr, avea 20 de ani. Și nu înțelegeam de unde atâta curaj, atitudine să comunice 4 ore, să ne țină un curs persoane care sunt măcar cu 20 de ani mai mare ca el. Asta a fost de mult. Între timp, el a plecat din țară, am auzit că lucrează prin Bruxelles, că este asociat unei firme de training din Bruxelles, că ține training-uri la CEO-uri de companii cu mii de oameni. Și nu de multe ori ne-a contactat și a spus: uite, Monica, uite, deja ne-am stabilit în Malta, o viață liberă, e foarte mișto și cu 30 de parteneri ai mei am propria companie de training. Și are competențe maxime în coaching, în master coaching, este trainer de coach și multe altele. Nu e de mirare dacă până acum îmbrățișează 2 continente, să zic așa, și undeva în 7 țări lucrează. Așa am avut până acum cam 10.000 de clienți. Și vrea să ne învețe 3 întrebări cu care în anul acesta chiar să ne dublăm vânzările. Primiți-l cu mare drag, nu știu unde este. Așa, Radu Seucheni, Oradea, Malta și din toată Europa și Asia. Bun. Pentru că să ne asigurăm că toată lumea mor. E bine, e și prea tare. O să vorbesc tot mai încet, ca să mă asigur că... De pe scenă se aude mai bine dacă vorbesc de pe scenă. O să te vadă, Radu. O să mă vadă și pe scenă. Ajungem și acolo. Da? Bun? Dacă poți să-l faci un pic mai încet. Așa? Așa e bine. Mă auziți? Da? Toată lumea, vreau să mă asigur că sunteți destul de confortabil pe scaune, că mă auziți. Dacă mă auziți, ziceți da. Ok, și că mă vedeți. Și că vedeți cât ce se întâmplă și aici. Eu sunt Radu Seuche și mă bucur foarte tare să fiu astăzi cu voi aici la o sesiune de 30 de minute, văd și ceasul în față, 29 de minute pe ceas, despre cum puteți să vă dublați vânzările punând 3 întrebări în plus. Am și câteva bonusuri pentru voi și vom vedea cum decurge, cât de mult reușim să facem în ziua de astăzi. Încoace? Bun. Așa. Până când mi-aduc și restul de suport. Eu ok, fac chestia asta de ceva vreme, mă aștept. Bun. Și am și niște marcări la un moment dat, mulțumesc. Despre ce vorbim astăzi? Despre cum puteți să vă dublați vânzările punând 3 întrebări în plus. Dacă vreau să verific câți dintre voi sunt pe Twitter, sunteți pe Twitter în momentul ăsta. Vă vedem în mână sus. Nu sunteți pe Twitter în momentul ăsta. Ok, nu vă spun decât că imaginați-vă în afacerea voastră cum ar fi dacă ați avea o bază de date cu nume de 300 de milioane de oameni. Cam asta e Twitter, la care aveți acces pe biblioteci de Facebook sau de orice altă unealtă online, la care aveți acces prin mesaje directe. Adică 300 de milioane e destul de mult. Dacă ați reușit să contactați 0,001% din ei, tot ați fi sumă mare. Hashtag-ul pentru Twitter este 2xl, Radu Seuche, mă găsiți. Dacă vă interesează mai mult, am zis la început că o să vă dau o adresă de mail, nu o să vă dau o adresă de mail. Dacă vreți să mă găsiți, cine vrea să mă găsească, o să mă găsească în privința asta. Așa cum zicea Marius Darie la prezentarea de mai devreme, mulțumesc. Mințile pentru mine funcționează, sunt ca și parașutele. Funcționează cel mai bine atunci când sunt deschise. Așa că vă invit să vă pregătiți mințile pentru 27 de minute ca să vedem ce putem să învățăm, ce putem să folosim și cum putem să ne ducem afacerea mai departe. Vorbim despre excelență în vânzări.
Și vorbim despre excelență în vânzări pentru că atunci când am început eu vânzările, acum vreo 10 ani de zile, am citit un studiu de la Universitatea Harvard care zicea că, în principiu, 80% din persoanele care acceptă să se întâlnească cu tine sunt dispuse să cumpere. Deci, încă o dată, 80% din persoanele care decid, care acceptă să se întâlnească cu voi, sunt dispuse să cumpere. Aveam studiul ăsta și mă gândeam, o să fie genial. Și de fapt am confirmat acest studiu, doar că al meu era greșit cu o singură cifră când am început să fac vânzările. Cam asta era procentul. Respectiv, la început, puteam, teoretic, după studiul ăsta, aș fi avut mai mulți clienți dacă nu apăream la întâlnire. Dacă nu mergeam la întâlnire, puteam încheia mult mai bine. Și așa că am vrut să descoper care e procesul ăla prin care pot să cresc, să ajung până la acești 80%. În momentul ăsta, dacă ar fi să vă gândiți pentru afacerea voastră, dacă nu aveți o afacere, sunt sigur că o să aveți una în curând după ce termină seminarul ăsta, că așa încep lucrurile în Forever, o să vă rog să vă gândiți cât la sută din persoanele cu care vă întâlniți cumpără. Fie că vorbim de o idee, fie că vorbim de un produs, fie că vorbim de afacere. Orice. Care e procentul vostru? Și o să vă rog să vă gândiți foarte bine și să-i dați un număr. Și să vedem cum putem să lucrăm cu el. Ok. Vreau să vă întreb, de ce ați vrea să vă dublați vânzările? Hai să vedem. De ce ați vrea să vă dublați vânzările? No, bun. Radu e obișnuit că atunci când lucrează cu grupuri mari, să pună întrebări. Și de obicei îi place și ajută grupul și cursul să fie mult mai interactiv și mai distractiv dacă îi se răspunde. Așa că hai să mai facem asta. De ce ați vrea să vă dublați vânzările? Hai să vedem. Vrea cineva de să dubleze vânzările? Da? Da. Pot să vă aud așa cu un pic mai... Deci vreți sau nu vreți? Că dacă nu vreți, atunci pot să vă spun despre alte lucruri în următoarele 30 de minute. Bun. Și vreau să vă gândiți mai mult de ce sunteți voi aici. De ce sunteți astăzi aici? Și să vă setați un obiectiv. De ce vreți să luați din sesiunea asta? Ce vreți să luați din toate sesiunile astea? Pentru că atunci când știm unde mergem, ajungem mult mai ușor acolo. Așa că o să vă rog să vă setați mai mult. E foarte special pentru cursul ăsta. Nu vreau să vă gândiți la vreau să învăț, vreau să mă simt bine, vreau să povești. Vreau să știu cifre. Vreau să știu care e scopul, cu cât vreți să câștigați mai mult. Concret, puneți o cifră. Dar nu dublu, că dublu nu e suficient. Vreau să știu care e cifra finală. Nu îmi spuneți povești din astea cu dublu de la... Că dacă nu vine definit în momentul ăsta, dublu nu are nimic. Nu știu cum să vă spun. Eu vreau să dublez vânzările, dublă să fie. Cât ați vândut în 2016? Apoi eu încă n-am început. Bun. În 2008 am cunoscut Forever, când aveam 125 de kilograme. Eu sunt probabil unul dintre primele... Mulțumesc! 125 de kilograme, cu niște vise mari, mai mari cât eram eu. Și am cunoscut, printr-o prietenă, am făcut o versiune inițială. Cred că s-au schimbat destul de mult de atunci. Erau lean, dacă vă aduceți aminte, 9, și pe urmă era un lean de 30 de zile. Cam așa era. Acum 7 luni, când am considerat că procesul s-a cam încheiat, aici se vede diferența, undeva la 85 de kilograme, 90 acum că sunt în creștere, și în bine. Și acum sunt imaginea programului Redesign Your Body pentru compania noastră, programul de lifestyle și sănătate pe care îl avem pe lângă tot ce facem cu compania. Asta dacă, în cazul în care nu sunteți deja convinși de produsele de la Forever. Lucrez cu companii foarte mari, în principiu sunt farma, bănci, asigurări și cu nivelul superior, ajutându-i să înțeleagă cum pot să facă mai bine ceea ce fac și să atingă excelența în ceea ce fac. Și vreau să vă prezint astăzi o bucățică din ce am învățat eu, din vânzările hipnotice, dacă vreți, pe care le-am învățat eu. Multe poze cu mine, că îmi plac pozele cu mine. Vreau să vă spun că înainte să cunosc Forever, am urât pozele cu mine. Nu știu dacă vreunul dintre voi a fost în situația asta, când v-ați uitat în oglindă și ați zis,
sau când se făceau poze de grup pe undeva, zicea, fac eu poza, așa am fost și eu. Bun. Și vreau să vă întreb bine, cum vindeți acum? Ziceți-mi câteva exemple de cum vindeți acum. Cine îmi zice? Cum vindeți acum? Prin clienții deja formați. Ok. Altfel, cum vindeți acum? Recomandări. Mai tare, mai tare. Cu recomandări. Ok. Cum altfel? Prin experiență personală, poveste personală. Ok, poveste personală. Ok, foarte bine. Mai mult. Mai ziceți-mi, mai ziceți-mi. Socializare. Reclame, Facebook, socializare. Foarte bine. Credeți că se poate mai bine? Da? Păi, s-a dat cu sesiunea cu Marius Darie, care ne zicea că trebuie să credeți că se poate sau nu se poate? Că eu nu sunt convins. Am pus pauză de timp. Deci se poate? Cine vrea să jubileze vânzările să zică eu, să vă aud. Cine vrea să jubileze eu? Mai am plecat câțiva ani de la Forever din România și când mă întorc, mai facem încă o dată. Cine vrea să jubileze vânzările să zică eu? Așa. Foarte bine. Bun. Dacă așa arătați-mă după vânzări, o să vă zic că nu sunteți singuri. Pentru că o mare parte, un secret, dacă vreți, ce vă învăț eu astăzi, vă ajută să ajungeți într-un singur punct. Să obțineți un nu. Scopul vânzărilor și cursului de vânzări de astăzi este cum să ajungeți la nu cât mai devreme. De ce? Pentru că în momentul în care scăpați de nu, statistic vorbind, rămâneți cu aia din da. Și aveți nevoie să eliminați rapid persoanele care zic nu. Care e cel mai toxic, cea mai toxică tipologie de client pe care trebuie să o vezi? Aia care zic poate. Hai să ne mai întâlnim încă o dată. Nu. Vreau să-ți fac o propunere și să poți să-mi zici și să-ți permit și să gestionez starea mea cu da sau nu. E foarte simplu. Asta vreau. Și așa am ajuns să cresc procentul meu. Să mă concentrez pe nu. De ce? Dacă te concentrezi pe nu, ești perfect confortabil să primești pe nu. L-am primit. Mulțumesc. Următor. Pe când, nu mai este dezamăgire. Scurt circuităm un pic sistemul. Și acum vreau să vă întreb, înainte de asta, de fapt, îmi zice cineva că mi se șoptește că am de făcut o activitate înainte de asta. Un exercițiu. Cine îmi dă 5 lei pentru 10 lei? Cine îmi dă 5 lei pentru 10 lei? Nu, fugi. Dar fugi odată. Cine îmi dă 5 lei pentru 10 lei? Nu, trebuie 5 lei pentru 10 lei. E un leu numai, trebuie 5. Așa, foarte bine. Bun, mulțumesc. Cine îmi dă 3 lei pentru 5 lei? Bun. Câți am? 3 lei. Bun. Cine îmi dă 3 lei? Ce? Mulțumesc. Bun. Ce ați învățat? Ha? Poftim? Că dacă vrei bani, Că trebuie să e mergi să nevoie- iei. Exact. Dacă vrei să faci bani, trebuie să faci o investiție la început. Bun. Ce altceva ați învățat? Să fii prima. Cum vezi că am făcut oameni fericiți? Ce ați învățat concret din chestia asta? Să Că am fii făcut oameni să acționeze, exact. Să fii prima. Care e motivul pentru care n-ați acționat? Imediat. Că s-ar putea... Hai să vedem scuzele. Păi prea ușor să faci bani. Îi sună prea ușor. Vine omulețul ăla micuț care zice neîncredere. Dacă încearcă să ne păcălească. Dacă este vreo șmecherie. Cum ar putea să fie o metodă prin care să faceți bani și să fie chiar simplu de făcut? Că s-ar putea să fie chiar în fața voastră. Bun. Care a fost persoana care a avut cel mai mare risc?
Prima persoană, riscă cel mai mult. Că zice, se uită în stânga și dreapta și am văzut câțiva dintre voi care fac asta. Voi nu sunt nimeni. Adică poate, vreau să realizați ce ați făcut. Conștientizăm. Mai facem o dată cu 100 de euro. O să vă zic de acum, dacă aș face a doua oară aceeași activitate, sigur ați ști. De aia, dacă cineva o să fie în fața voastră și o să vă spună, oportunitățile sunt ca și trenurile, ca și autobuzele, tot timpul apare încă câte una. De câte ori credeți că o să mai fac asta astăzi? Deși vă spun că s-ar putea să fie totuși ceva în fața voastră care să merite. Cum ați vrea să fie? Cum ați vrea să fie procesul vostru de vânzare? Ziceți-mi. Dacă ar fi să vă gândiți, să vă opriți în momentul ăsta și după cum luați ce aveți în jur, să vă gândiți, să vă faceți o imagine cu ceea ce vedeți, ceea ce auziți, ceea ce simțiți, cum ar trebui să fie procesul ăsta de vânzare. Cum ar trebui să fie, astfel încât, atunci când mergeți la o vânzare, care, apropo, regula este, pentru cei care faceți cursul online cu mine de cum să vă dezvoltați afacerea, regula este că tot timpul trebuie să faceți o ofertă. Deci, practic, de fiecare dată când mergeți undeva, cum ar trebui să vă simțiți? Că eu atunci când mă gândesc la vânzări, mie îmi dau energie. Abia aștept să mă întâlnesc cu cineva. Abia aștept să mă întâlnesc cu cineva nou, cu cineva cunoscut. Și să vedem ce ofertă aș putea să-i fac. Astfel încât să-i schimb viața. Că până la urmă, cu afacerea și produsele Forever, asta puteți să faceți. Și cred că aveți suficiente exemple în jurul vostru ca să înțelegeți asta. Așa că vreau să vă faceți o imagine foarte clară. Acum ați vrea să fie procesul de vânzare pentru voi. Care e provocarea majoră? Care e cea mai mare provocare pentru voi în procesul de vânzare? Doamne, nu știu cum să vă spun, dar nu vă pot da microfoane la toți. Așa că, prima întâlnire. Ok. Alte provocări. Mai ziceți-mi, ca să putem să le discutăm. Nici o provocare. Perfect! Atâta, mulțumesc! Mai aveți alte provocări? Refuzurile. Ok, bun. Să le afli motivația. Exact. Bun. Și care e cea mai mare frică? Să nu cumpere. Să cumpere de la altcineva după. Am înțeles. Dumneavoastră aveți bani. Da? Aveți bani? E da sau nu? Că asta că sunt aici. Deci, nu aveți nevoie de încă 10 lei sau 5 lei cât era profitul. Care e cea mai mare frică? Ziceți-mi. Să nu vină la întâlnire? Dar nu știu dacă funcționează chestia asta, dar da, să nu vină la întâlnire. Dacă nu vină la întâlnire, ce facem? Mai sunăm o dată, până când ne zice nu. Că noi asta avem. Mai ziceți-mi, ce alte frici mai aveți? Mie nu mi-e frică, așa că nu pot. Care este cel mai mare bau-bau al vostru? Lipsa de asta vă e frică de lipsa de încredere? O să vă fac comod, dacă îmi permiteți. Nu zâmbiți că nu-i tipul ăla de curs. Pentru asta trebuie să gândiți un pic mai mult. Bun. Care e diferența care face diferența? Ce-i diferit în felul în care faceți voi procesul acum și cum ați vrea voi să faceți procesul? Care e lucru comun, să începem așa, între procesul pe care îl faceți acum și procesul care urmează? Voi, exact. Foarte bine. Și așa că să vorbim despre excelență puțin în vânzări, despre motivații și despre cum putem să facem asta în mod foarte etic. Următoarea bucățică, următorul segment, se referă strict la niște părți tehnice de vânzare. În primul rând, am discutat despre asta, conștient, subconștient, ce se întâmplă în interiorul nostru, ce se întâmplă în afară, cum interacționează, cum gândurile noastre devin fapte și invers. Nu vreau să insist peste partea asta, dar ce vreau să vă spun este că vreau să vă prezint, înainte de a vă da cele 3 întrebări, niște legi ale Universului, pe care eu le prezint tot timpul la fiecare curs. Unele dintre ele vă sunt cunoscute, genial. Dacă nu vă sunt cunoscute, luați aminte. Prima dintre ele
este legea cauzei și efectului. Marius Daniel ne spunea mai devreme despre ea, nici nu o să insist foarte mult. Legea e foarte simplă. Pentru orice există pe planeta asta, se pare că există o cauză. Și pentru fiecare cauză este un efect. Legea asta a Universului spune că e tot timpul mai bine să fii cauza lucrurilor decât efectul lor. Și când vă uitați la legea asta, vreau să înțelegi, apropo, legile astea nu sunt adevărate. Dar atunci când ne comportăm ca și cum ar fi adevărate, avem mai multe rezultate. Foarte simplu. Vreau să vă gândiți că eu nu spun în momentul ăsta că voi creați tot universul vostru. Ceea ce vă spun este că la orice se întâmplă pe planeta asta, voi decideți cum vă puteți, cum reacționați. Așa că asta înseamnă legea asta. A doua lege de care vreau să vă spun vine de la Carl Jung. Carl Jung zicea că percepția este proiecție. Respectiv, el zicea că nu putem să vedem în afara noastră decât ce avem și noi în interior. Nu putem să vedem în afara noastră decât ce avem și noi în interior. Nu putem să vedem în afară decât ce avem și noi în interior. Ce înseamnă asta foarte concret? Absolut tot ce se întâmplă în afara noastră, toți clienții noștri, sunt o proiecție a noastră. Ei sunt acolo ca să ridice obiecțiile și îndoielile pe care le avem și noi. Dacă nu ne facem curățarea mentală, dacă vreți, înainte de a ne întâlni cu cineva, ei nu o să reflecte decât ce avem și noi. Foarte interesant. Ce că s-a întâmplat, dacă să vă întâlniți cu un client, să vă gândiți, să aveți o singură îndoială despre un produs, și clientul ăla să aibă capacitatea aia magică să găsească exact punctul ăla. Să gândiți, de unde fi știu? De la voi. Pentru că regula principală ca să încheiați o vânzare este că nu să aveți raport sau să aveți conexiune cu persoana din față. Ceea ce poate că unii dintre voi că n-ați realizat este că raportul e în două sensuri. Respectiv, ei sunt deschiși pe voi și voi spre ei. Adică tot ce aveți voi, cu bune și cu rele, le transmiteți mai departe. Bun. Și a treia regulă, nici nu o să mai scriu aici, este regula suportului, susținerii și sabotajului. Orice nu este 100% susținere, e sabotaj. Și acum vă rog să vă gândiți la echipa voastră. În orice moment în care nu vă susțineți 100% echipa, o sabotați. Bun? Și asta se referă din cauza percepției este proiecție și la voi. În orice moment în care nu vă susțineți voi pe voi 100%, vă sabotați. Ăsta e mindset-ul, dacă vreți, ca să putem să discutăm despre valori. Pentru că cele trei întrebări se leagă de valori, de motivația persoanelor de a cumpăra. De aia se poate aplica în orice domeniu. Fie că vorbiți de produse, fie că vorbiți de servicii, fie că vorbiți de idei, totul se reduce la valori. Oamenii vor cumpăra lucruri care corespund valorilor lor. Și este deci datoria voastră să aflați ce e important pentru persoana din față. În primul rând, în al doilea rând, să decideți dacă ceea ce aveți voi îndeplinește respectivele valori și abia apoi să-i faceți o ofertă. Cum faceți asta? Mai multe la vânzări hipnotice. Dar până atunci vorbim despre valori. Valorile sunt ceea ce e important pentru noi. Ele fac două lucruri. Ne dau energie înainte de ceva, ele ne dau motivația, dar ne și dau evaluarea după. De ce zic că procesele de vânzări depind foarte mult de valori? Pentru că putem să vindem orice, oricui, folosind orice fel de tehnici cât de hipnotice vreți. Dacă nu corespund valorilor lor, nu o să fie mulțumiți. Sau nu o să vină înapoi. Pentru că scopul vânzărilor hipnotice este ca persoana să fie mulțumită, să mai vină înapoi și să spună tuturor cât de mulțumită e. Dacă unul dintre cele trei criterii nu se îndeplinesc, procesul de vânzare se încheie. Și eu vă garantez că și pentru contactele pe care le aveți în momentul ăsta, dacă vă gândiți la cele trei lucruri în momentul ăsta, de ce iată când vă gândiți cu cineva pe care îl cunoașteți deja, o să vă creșteți semnificativ cifra de vânzări. Și acum să vă zic cum putem să aflăm valorile cuiva. Foarte simplu. 3 întrebări magice. Prima dintre ele, probabil ați auzit-o deja, este ce e important pentru tine legat de. Legat de se referă la domeniul în care lucrăm. Fie că e sănătate, fie că e carieră, fie că depinde ce vreți să-i oferiți. După ce ați făcut întrebare, după ce ați spus întrebarea asta, ce aveți de făcut?
Să ascultăm, perfect. O mare parte din lumea pe care am cunoscut-o și care folosește vânzarea pe bază de valori, ascultă și pe urmă parafrazează valorile cuiva. E cea mai mare greșeală pe care trebuie să o faci. Nu rezumăm și nu parafrazăm. Ascultați concret ce vă spune. În momentul în care persoana se oprește, ce faceți? Punem întrebarea din nou. Foarte bine. Zicea cineva din spate, respectiv eu. Punem întrebarea din nou. Pentru că trebuie să avem câteva. Să vedem care sunt lucrurile pe care persoana le găsește importante. De exemplu, ce e important pentru voi în afacerea voastră? Ha? Oamenii, câștigul, mai ziceți-mi. Ce e important pentru voi în afacerea voastră? Sănătatea, succesul, ce altceva e important pentru voi? Libertate. Libertate, distracție, foarte bine. Bun. Și acum, am putea să facem un exercițiu ca să vedeți ce înseamnă de fapt cât de abstracte sunt. Că sunt valori numai dacă sunt abstracte. Adică e ceva pe care nu poți să-l pui într-o roabă să-l capi. Sunt doar două lucruri pe care putem să le punem în roabă, la nivel de valori. Banii, dar atunci când ne referim la bani ca și valoare, nu ne referim la forma fizică pe care am putea să o punem în roabă. Și al doilea lucru este sexul. Dar, din nou, ar trebui să aveți o roabă destul de mare pentru asta. A doua întrebare este ce înseamnă X în contextul respectiv. Respectiv, verificăm care este echivalența valorii. Începem nu să înțelegem, începem să descoperim ce înseamnă valoarea respectivă pentru persoana din fața noastră. De ce? Pentru că toată lumea știe ce-i dragostea. Dar eu vă garantez că dacă ar fi să vă gândiți la primele 10 lucruri care vă vin în minte atunci când vă gândiți la dragoste, o să fie total diferite față de toată lumea din sală. Pentru că toată lumea știe ce-i dragostea. Pentru el. Sau pentru ea. Așa că procesul, dacă ați pune la prima întrebare, pe care o să o găsiți în multe din cărțile de vânzări. Nu îi zice valori, îi zice altfel, nu are importanță. Dar fără a doua întrebare în care înțelegeți de fapt despre ce e vorba, nu o puteți folosi. De ce? Pentru că dacă nu știți ce înseamnă, începeți să faceți presupuneri. Credeți că e ca pentru voi. Te pregătiți pentru a treia întrebare? Da. Da, păi cu energia asta rămâneți cu două întrebări. Mulțumesc! Sunteți pregătiți pentru a treia întrebare? Da! Bun! Ce înseamnă X în contextul respectiv? E a doua. Păi se repetă, oricât. Am mers înapoi înainte. Și înapoi și înainte deodată. De ce este X important în contextul respectiv? Și atunci când vorbiți cu cineva care este Master Coach, așa cum sunt eu, și care este trainer certificat pentru Master Coach, o să descoperiți că de fapt întrebarea de ce este, ăsta este singurul context în care avem voie să folosim întrebarea de ce. Întrebarea pe care ar trebui să o folosim când ne gândim la de ce, nu ne interesează de ce, care ne spune scuza. De ce ai greșit? Ne interesează cum. Că dacă înțelegem procesul, apropo, eu sunt inginer, am terminat automatizări și inteligență artificială, deci pe mine procesele mă interesează. Odată ce am înțeles procesul, putem să-l schimbăm. De ce? Doar în cazul valorilor. De ce e important un anumit lucru? De ce e importantă libertatea pentru voi în Forever? De ce sunt important câștigul? De ce sunt importanți bani? De ce sunt oamenii importanți în Forever? Ce faceți acum? Ce faceți în momentul ăsta când puneți cele 3 întrebări magice este să suspendați modelul vostru de lume, felul în care voi credeți că lumea asta funcționează cu bine și rău. Vă goliți mintea de ghicelile voastre, că sunt ghiceli, și treceți la modelul matematic în care sunteți atenți la ce face persoana din fața voastră, nu voi. De-aia aveți nevoie de întrebările astea. Că altfel ghicim. Eu vă garantez că oamenii se scriu în Forever poate pentru oameni sau pentru câștig, dacă vorbim de afacere, dar o să însemne lucruri foarte diferite pentru ei. Și dacă vă gândiți la conflicte și ce doare cel mai tare, ce doare cel mai tare este atunci când valorile noastre sunt nepotrivite, sunt în conflict, când nu sunt întâlnite. Am observat. Ce se întâmplă dacă nu aplici cele 3 întrebări magice? Dacă nu aplici cele 3 întrebări magice, clienții tăi nu o să te placă foarte tare, o să ai foarte multe refuzuri, pentru că până la urmă tu nu ești în stare să le oferi ceea ce vor ei de fapt. Ce se mai întâmplă? Pierzi clienți și
în loc să-i transformi în clienți care revin la tine sau oameni care ar putea să-și ia afacerea, îi îndepărtezi. Atunci când le aplici, începi să vinzi etic. Îți vor crește vânzările, dar devii în același timp și mai empatic cu persoanele din jurul tău. Și guess what? Ghiciți ce se întâmplă? Oamenii care cumpără de la voi și se simt confortabili în privința voastră pentru că îi înțelegeți, o să vă ceară ei afacerea. O să vrea ei să poată să facă același lucru ca și voi. Dacă la asta visați, am văzut, îl știu. Avem oameni în față care mi arată ceasul. 1 minut 40. Artistă pe ceas. Dacă asta vreți, 3 întrebări magice. Și acum vreau să vă zic cam un bonus pentru voi. Pe lângă toate astea, e tot din cursul de vânzări hipnotice, vreau să vă spun că pe lumea asta există doar 4 obiecții pe care un client vi le poate spune. Acum, gândiți-vă ce s-ar întâmpla dacă voi cunoașteți astea 4 obiecții și le explicați înainte ca el să le ridice. Sau le eliminați înainte ca el să le ridice. Cum s-ar transforma un pic procesul? Da? E interesant. Sunteți curioși care sunt cele 4 obiecții? Da? Bun. Prima obiecție. N-am bani. Da? Autotipul. Oamenii care, vreau să vă spun, voi sunteți deja aici, ați făcut deja o investiție. Oamenii care sunt de obicei aici și care se întâlnesc cu voi, au bani. Că dacă n-ar fi acolo, dacă au ajuns acolo, sigur au și banii ca să cumpere ceva. Gândiți-vă din perspectiva asta. A doua obiecție. N-am timp. Timpul este de fapt tot un subiect tot legat de bani. Adică nu-mi permit să-mi iau timpul liber. Nu-mi permit cele 5 ore pe săptămână de câte am nevoie ca să investesc în afacerea mea să crească. Apropo, cât dintre voi puneți 5 ore pe săptămână ca să vă crească afacerea? Să lucrați pe creșterea afacerii, nu pe strategie, lucru dezvoltat și așa mai departe. O să vă spun că dacă nu faceți asta, dacă 5 ore pe săptămână nu aveți, și cum ar zice Tony Robbins, ar zice așa: oamenii care vor ceva și pentru care libertatea și pentru care venitul și pentru care câștigurile și pentru care oamenii sunt importanți, vor găsi și timpul și bani. Și vor ști că nu depinde de persoana din fața lor. Apropo, asta e a treia obiecție. N-am încredere în tine. Oamenii ăștia vor ști că nu depinde de oamenii din fața lor ca să atingă succesul. Nu depinde de trainer, nu depinde de coach. Depinde numai de ei. Și oamenii care știu asta, își fac și timp, și bani. Mai multe despre asta, mai am 30 de secunde, zicea. Nu? Da, mai multe despre asta la vânzări hipnotice 11-12 februarie. Dacă vreți să vedeți cum puteți să vă transformați felul în care lucrați, 11-12 februarie, 2 zile în care petrecem împreună un timp ca să lucrăm pe bune. Pe bune să primiți bani. Și care vreau să văd fiecare dintre voi cât puteți să vindeți. Dacă v-aș elimina scuza cu n-am bani sau n-am curaj, sunt foarte curios cât puteți să vindeți. Cealaltă parte este, dacă vă interesează partea de dezvoltare a afacerii, am o provocare pentru voi. Un curs online, descoperiți lumea din sală care face deja cursul ăsta online, să vedeți cum funcționează. Nu vă zic că, practic, vă zic că am voie. Vânzări hipnotice costă 910 euro pentru 2 zile. Și care pentru cei care se astăzi aici și pentru participații din România, pentru că e prima dată când o să-l țin în România după cele 7 țări în care lucrăm, o să fie 100 de euro. Aia e oferta. Iar pentru cursul online este 700 de euro. 699, ceva de genul ăsta. Care la ofertă specială este 299. Și pentru cei care se astăzi aici, e 50 de euro. 7 săptămâni ca să vedeți ce puteți să faceți cu afacerea voastră. Dacă v-am făcut curios, aflați care este mail-ul meu și ne vedem. Dacă vei continua să faci ceea ce ai făcut și până acum, s-ar putea să obții ceea ce ai obținut și până acum. Dar tot timpul este mai mult. Mult mai mult.
Așa că nu rămâne decât să vă spun, aduceți-vă aminte cum e cu ocaziile. Când vi se dă ceva, 10 lei pentru 5 lei. Mulțumesc, eu sunt Radu Seuche și a fost o plăcere să fiu astăzi aici. Am înțeles, stați. Încă n-am terminat, ne pui și muzică. Da. Ca și la chef. Deci am o rugăminte. Dacă v-a plăcut, ați zis atunci. Să fim live, totuși. Și a patra obiecție. A patra. Nu a fi 200 de euro.